Bine am găsit la 6-lea sau 7-lea episod din Planeta lui Luci. Suntem alături cum îl cheamă, de Daniel Neymar în Minecraft. Asta vrem să terminăm casa aceea din Nether. Încercăm să o terminăm. Și după aia vom... Cam atât, după aia, ăsta a fost ultimul episod și așa, gata, nu mai cred că ne trebuie. Cred că ne ajunge. Și am o să încep eu. Hai, acum el o începe. Ce? Nu mă dor. Începe și îndată și venim după aia. Începe și la acum. Fața mea, bă. Salutare toată lumea! Suntem în nou episod de mapa lui verișorul meu, Lucian Pavel. Vă recomand să vă abonați la canalul lui. Suntem pe o mapa lui. Vrem să facem o casă în Nether, care deja am început-o. Continuăm. Să continuăm. Filmăm și eu și el, filmăm amândoi. Da. Eu, mapa care ați văzut-o la început, în primul episod, nu mai o continuez că am eliminat-o. Și să continuăm asta. Și nimic. Hai să terminăm casa. Hai să ne apucăm de treabă. Da. Hai să mergem. Filmăm amândoi acum. Da? Ai terminat-o? Așteaptă să spun asta. Unde ești? În portal. Portal? Te văd. Ai dispărut. Casa e acolo. What? Mi se pare mie să nu mai văd casa. Cum? A, bă, da, e aici. aici. Nu sunt încărcat. Bă, din prima mi s-au încărcat. Hai, bă! Nici nu te ajung de aici. Gata. Uai! Stai că am uitat să fac o chestie. A, uite că... Bă, da, ai luat nisipul să faci lemn? Ai făcut... Da, să iei nisipul să faci lemn. Ai făcut geamurile, nu? Mhm. Nu-mi place casa asta. Și ce facem în casa asta? Nu știu. Putem să o facem în casa abonaților? Da, bă! Numai că nu trebuie să facem sticle. Se poate pune alea ca să scrii pe ele. Da, un perete, două perete. Sau facem, în partea asta nu fă nimic. Ce fac și eu? Umple acolo cu lemn în celelalte două locuri. Ce mai e asta? Uite, în partea asta unde sunt eu mă vezi? Da? Pune cu quarț, pune cu quarț. În asta și în asta, da, pun quarț. Da, nu din asta. Quarț. Din asta. Din asta. Ia spuneți, văd. Mai pune. Mai pun. Și cu asta punem? Da. Eu mai mă duc să mai caut quarț. Bă, știi ce șmecher? Ce? Cu pistolul să nu luăm damage. Când cădem pe el să nu luăm damage. 80 FPS-uri. Nu știu, prin perete te ajunge. Da, ne trebuie mai multe. Bă, nu cred că facem... Un perete facem abonații. Mai trebuie, mi se pare că 2. Că mi-au rămas 10. Cât e umplut pentru una? Dacă aveam 22. 23. Stai că fac și level. Da, fac level 20. Ui. Îmi place quarțul. Chiar e și fain. Mai trebuie 1, 2, 5. 5 îmi trebuie. Din asta a făcut așa. Nu ia să urât. Bă, dar prinde cobra. Nu am văzut. Unde ești? Să ne aduci. Coboară. Acum vin. Deci ce e acolo? Ești tu? Bă, în depărtare mi se părea un Enderman. Da, pe nou difficulty vrei Enderman. Da, chiar. Azi punem difficulty. Avem pe dificultatea simplă, care nu tot să mâncăm, nu sunt zombie, nu sunt astea. Și el a început de mult mapa, dar spunem mai îndată. Și nu cred că nu mă punem. Level 20, Hai, gata. da. Stai că mă duc eu să fac. Hai, bă, nu mai te duc. Opr. Unde-i casa? Hai, bă, de aici.
Trebuie să iau și niște glowstone pentru... Chiar pentru casă. Atunci? Nu! Ce mă nervează. Ce n-aș că în Nether nu poți pui apă. Da. Vezi cu numele unde ești? Și aici. Unde ești? Bă, să aici, băi. Ești prost. Știu că nu se vede. Mă vezi? Uite, nu mă vezi? Bă, ce mă căca pe mine. Nu mă vezi? Ești în foc. Uite, te văd. Hai, vină, băi. Mișcă. Fii atent că aici se foarte mult foc. Pun un pic pauză. A revenit, verșorul meu, a trebuit să plece. Să plece. Am mers să găsesc casa dacă el a plecat. Nu ar putea să fie nu pe acolo, poate pe acolo. Unde o aici? Și ce trebuie să facem frumos. Multe chestii. Una, două, oi, 4, 5. Și îndată voi termina acest episod. Punem glowstone-ul și închei episodul. Și ne vom vedea data viitoare. Și mă trebuie să spun că rămână 1, 2, 3, 3 ori 3, 3 ori 2, 6, 4. Nu! Ha, și bine că am 4. Atât a fost cu acest episod. Mai am mers să duc, mai pun glowstone acasă și după aia în episodul viitor vom începe să punem. Hai, ce plouă! De să dau mai încet să mă auziți. Așa. Înainte să mă culc pe aia să ne terminăm episodul. Să completez glowstone care trebuie aici. O bucată. Una bucata. Eu aici și o pun aici. Și una bucata gata. Și punem ce nu mai ne trebuie. Astea. Uite, poate mai merge ceva, pe ceva, știu pe ce nu mai am nimic. Punem lemnul. Și pe aia termin episodul și ne vedem data viitoare. Și poate acolo vă face și cel cu porțiunile. Așa, are de pun și astea, 6, 2, așa, 6, 2 și terminăm acest episod și ne vedem după aia în episodul viitor. Dar asta e mai întâi să pun astea. Așa, să dau față și vă salut și după aia închei episodul. Dar chiar dacă nu am chef să third person front. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați acel buton de like, să strângem cât mai multe, să dați share, să vă abonați și noi ne vedem desigur data viitoare. Pa, pa!